Salutare bine, are găsim un nou clip. Trebuie să-mi scriu videoclipul ăla. Să-l închei că nu mai putea să vorbesc. Era practic în comunicare și nu am putut să vorbesc în cameră. Și am făcut așa de 4 secunde. 4 minute și ceva de genul. Și l-am încheiat, că n-am avut ce să fac, nu mai puteam să vorbesc. Nici să filmez, nu mai puteam. Așa că l-am închis. Am făcut Europa asta. N-am mai filmat, să descriu și locul altul, celălalt loc. În spatele. Este un semnător. Aveți un disc, combinator. Disc, cum am zis, că e disc. Combinator, nu știu ce, încă nu știu. Punem aici. Dăm genul automat. Am văzut un comentariu că zicea un abonat să mai fac videoclipuri de seria asta de FS16. Acum o să mai fac videoclipuri. Nu uitați să dați un like, subscribe, la abonare la canal. Încerc pe Facebook, pe unde vreți voi, să vezi dumneavoastră. Bine, voi să punem acolo la teren aici. Nu știu de câte minute să fac videoclipul ăsta. Ce-ai mă noi? Nu mai știam, mă, devenisem cu VS20. Așa, să înțelegem. Ăsta că nu are de bine în pus. Prima oară cred că o să cumpăr discul ăla. Combinator de nu știu ce. Eu îi zic disc. Discul ăsta. La 40.000. După aia o să cumpăr și semnătoarea asta. După aia o să mai cumpăr și un spray de ăsta. Spray, nu știu cum zice. Eu zic spray. După aia o să cumpăr, cred că o remorcă, da, o remorcă. E mica, unde e? Asta. Și după aia cred că tractorul. Tractorul ori ăsta, ori ăsta. Mă gândesc eu, în fine, mă gândesc. Mai vedem până. Hai că o să opresc. O să revin când a terminat asta. A revenit, a terminat tractorul. Acum să semănăm. Descățel, din semnătorul.
E contă mare în țăță fătică. Mare, cred că puțin. Adică puțin. Zic așa. Zic eu, dar acum nu știu dacă are. Mare, cred că nu știu, n-am idee. Am zis așa la glumă. Semănăm. Îl punem jos. Dăm automat, adică pilot automat, adică. Să nu înțeleg greșit. Că după aia mai văd în comentarii că zice unul așa, unul așa. O să-mi spuneți în comentarii ce este asta, e foaia soarelui sau este ăla? Soia știu că nu, arată altfel. Eu cred că e foaia soarelui sau nu știu, nu pot să-mi dau seama ce e. Așa zic, că e foaia soarelui, nu știu ce e. Soia nu e. Să-mi spuneți în comentarii. Eu cred că e foaia soarelui, că altceva nu cred să fie. Hai că o să le revin când termină. Am revenit. Cred că mă opresc aici. Că nu mai am ce faci. Adică mai am aici. Sau o misiune de Melene. Așa că o să mă opresc aici. Un tractor aici. Descăț tractorul de semănătoare. Îl duc iar agăsă merge remotă. Așa. Mulțumim. Uite mare. Care greu e. Să mergem să o răsurnăm. Misiunea o să fac un alt videoclip. În videoclipul următor, nu acum. Nu mai am nici chef. Duc tractorul acolo la Glorie să fie când o fi plină Gloria să duc să descarc. O să vă aici, dacă nu. Nu uitați, fraților, să dați un like, un subscribe, să vă abonați la canal, așa că v-am pupat, pa!